Data de 1 iulie va aduce o serie de schimbări majore în privința concediului pentru creșterea copilului, una dintre ele fiind recalcularea indemnizației pentru părinții ce se vor afla în concediu la acea dată. Este vorba despre peste 140.000 de părinți din România care pot sta 2 ani acasă și vor încasa 85% din salariu. Ceea ce este foarte important de stabilit și de comunicat către toți cetățenii din România care sunt afectați de această hotărâre de guvern, este că din 180.000 de potențial beneficiari, de beneficiari ai acestui act normativ, pentru 140.000 recalculările se vor face automat. Prin urmare, 140.000 din 180.000 nu va fi nevoie ca acești oameni să vină la ghișee. Nu trebuie să meargă pe drum, nu trebuie să facă noi documente. Și părinții care au optat pentru un an de concediu, dar s-au întors deja la muncă, pot beneficia de perioada prelungită de 2 ani pe bază de cerere. Beneficiarii vor completa de acum încolo un singur formular pentru indemnizația de creștere a copilului, alocație și venitul de reinserție. În acest moment avem un formular care trebuie completat, se poate fi completat în același timp și pentru indemnizație și pentru alocație de copii, iar dacă știm până când vrem să stăm acasă și pentru reinserție, deci în loc să avem 3 formulare completate, completăm unul singur, putem în acest moment pentru depunerea documentelor să mergem atât la sediul teritorial al ANEPIS-ului, Agenției Naționale pentru Inspecție Socială și Plăți, putem în același timp să folosim poșta, în plic închis pe adresa agenției, putem să transmitem în format electronic la adresele de e-mail care vor fi comunicate. Potrivit autorităților, în curând, pe site-ul www.mmuncii.ro va fi publicat și un ghid pentru completarea formularelor.